E plin internetul de știri, de informații. Cum că școala, dacă o faci, școala te face să fii sclav. Eu nu cred așa ceva. Deci, școala e necesară. Școala sunt niște ani frumoși petrecuți acolo. Care învață, care nu învață la fel de bine, tot trebuie făcut. E un sistem creat care noi nu putem să facem nimic decât să îl aplicăm. Da? Acum că unul învață mai puțin, altul învață mai mult, e altceva. Dar să ținem cont că și cei cu facultate s-au dus prin Italia și Spania la ștezi babe la cur. Iar cei care au făcut 8 clase au ajuns prin țări străine la fel și câștigă mult mai mult decât câștigă altcineva în România. Așa că merg la școală.